Hai. Ok. Bun, bun, excelent! Hai, apără! Tu apără în spate. Ai dat 3, nu? Hai, ăsta se pregătește să iasă. Piciorul scroll pe el, întins pe el, nu acolo, întins. Deci apără, apără, hai! Ok, Nu te răsară! Aici trebuie să te sprijini. Bine, acolo, excelent! dă drumul la cap acolo. Lasă-ți să Bine, facă! du-te! Dă drumul la cap! Așa, nu le prinde sub el mâinile, că o să facă podul iar. Vino cu genunchiul pe el, cu genunchiul pe el, fandare. Bun. Bun. Mâna la piciorul celălalt acum. Acolo, acolo, gata. Acolo și întins pe el dacă mai face podul. Dacă mai face podul, scroll. Pune mâna la cap. Scapă de mâna aia. Bine, ridică piciorul dacă mai vreți. Acolo, ridică mai sus. La genunchiul lui, vină cu treapta la genunchiul lui. Hai, scoate fundul lateral. Scoate fundul lateral și bagă genunchiul. Bun, hai, ridici piciorul, ridici genunchiul. Hai, bagă genunchiul, bagă genunchiul. Du-te spre nord-sud, du-te spre nord-sud. Bun, întins pe el acum. Acolo, acolo. Bun, vezi că nu mai ce... Hai, acum controlează mâna, intră pe mâna la primura. Mâna de pe cap. Nu te răstoarnă acum. Bun. Prea mult Stalin, prea mult Stalin. Ia brațul ăla. Nu lăsa să ajungă acolo. Bun! Excelent! Excelent! Nu te răstoarnă, brațele desfăcute. Brațele desfăcute, Andrei. Bun! Bine, Andrei. Mai